Hei, salut! Andreea Cristina sunt și bine ai venit sau revenit în comunitatea Highlights Therapy. Aici găsești soluții practice pentru cultivarea rezilienței și a libertății personale. De data aceasta am fost inspirată să fac o prognoză, o scurtă analiză pentru anul ce urmează, pentru anul 2022. Pentru o analiză detaliată îți recomand să te programezi pentru o etalare personală și anunț că până pe data de 13 ianuarie ofer o reducere de 50% pentru toate serviciile de divinație. Avem 4 variante din care poți alege. Dacă nu ai mai beneficiat până acum de o etalare Pick a Card, am să prezint pe scurt cum se procedează. Poți alege instinctiv, este prima variantă care te atrage, aceea este pentru tine. De asemenea, poți alege în funcție de numărul fiecarei coloane. Și a treia variantă în care poți să-ți alegi varianta pentru tine în funcție de figurina ce însoțește fiecare deck. Și avem la numărul 1 bufniță, la numărul 2 broscuță, la numărul 3 pasărea colibri și la numărul 4 avem o libelulă. Am să revin imediat să încep cu prima variantă. Pentru toate celelalte variante găsești în partea de comentarii și în descrierea videoului găsești marcajele de timp. Și ne vedem. Înainte de a deschide cărțile de tarot și oracolele, am să îți spun câteva cuvinte despre semnificația bufniței. Dacă te-a atras, caracteristica acestui arhetip sunt de înțelepciune, de intuiție, de asemenea de puteri supranaturale, mai îți oferă și gândire independentă și de asemenea îți conferă și calitatea de bun ascultător. Cred că aici stă cel mai bine să fie pe parcursul etalării alături de noi. O să începem prin a analiza situația curentă, după care puțin mai în față am să intru și în ce îți rezervă anul care vine. Prima carte pe care am scos-o este vorba despre karmă, dar această carte a ieșit răsturnată. Asta înseamnă că evenimentele prin care ai trecut în ultima vreme te-au îndepărtat puțin de la dharma ta. Ești destul de încărcată sau încărcat cu părerile societății și cu lucruri care îți distrag atenția de la chemarea sufletului tău. Și o să vedem imediat mai multe detalii despre situația ta. Te simți destul de blocată în perioada asta. Ai trecut printr-o perioadă foarte grea, au fost foarte multe confruntări, chiar confruntări verbale foarte, foarte dure. Dar acum încerci să-ți găsești calea de a te îndepărta, de a ieși din ele, de a-ți reconfigura traseul, aș putea spune. Și sunt șanse foarte, foarte mari să reușești acest lucru. De cele mai multe ori, atunci când ne punem în situația de a ne bloca, practic avem posibilitatea să ne reevaluăm modul în care gândim,
relațiile pe care le avem, persoanele toxice din jurul nostru care ne stârnesc și ne apasă pe butoane pentru că asta este într-un fel rolul lor, de aceea i-am atras ca să ne oglindească ce anume avem de corectat și de îmbunătățit. Dar este vorba de o decizie pe care trebuie să o iei, pentru că deodată ce te așezi pe calea ta și ai încredere în univers, pentru ca de fiecare dată când vei ridica, chiar dacă nu vezi toată calea până la spate, dar de fiecare dată când vei ridica piciorul, să ai siguranța că universul va pune o piatră pe care să pășești. Sunt șanse foarte mari să închei acest capitol dureros din viața ta și să începi un nou anul viitor, să îți iei puterea înapoi, să-ți iei puterea în mână, puterea pornind din pasiune, pornind din lucrurile care te atrag și te motivează și să îți reconstruiești practic viața așa cum îți dorești și așa cum meriți de altfel. Provocarea ta cea mai mare este de a-ți menține focusul pe viziunea pe care o ai. În interiorul sufletului tău, în inima ta, știi ce ai de făcut, știi care este direcția pe care trebuie să o ții, dar pentru tine este o provocare, sau a fost cel puțin până în acest moment, să crezi cu tărie în viziunea ta. Este foarte posibil că te-ai lăsat destul de influențat de toate aceste persoane din jurul tău. Dar de cele mai multe ori, persoanele care se opun sau care nu au decât critici de adus la inițiativele celor care vor să facă ceva cu viața lor, realitatea este un pic cam neplăcută, pentru că aceste persoane o fac din invidie de cele mai multe ori și nu pentru că ar fi autorizate să-și dea cu părerea asupra modului în care tu vrei să-ți trăiești viața și încotro vrei să te îndrepți. Ce te poate susține pe tine în anul ce urmează? Scuze. Este vorba de angajament. Orice angajament începe cu angajamentul pe care îl avem față de noi. Este foarte posibil ca acest angajament să-ți aducă proiecte noi sau contracte pe care le vei semna. Deodată ce vei lua acest angajament, că îți vei urma dharma și îți vei urma chemarea inimii, vei fi foarte inspirat, vei găsi inspirație în tot ce te înconjoară, iar această florescență de flori de primăvară îmi atrag atenția și este ca un fel de deadline, să-i spun, sau un termen mai simplu spus, în care vei ști destul de clar. De asemenea, vei întâlni o persoană sau poate să fie un maestru spiritual pe care să-l întâlnești prin intermediul cărților sau prin intermediul materialelor de pe internet, videouri sau podcasturi, care te va ajuta foarte mult să te recalibrezi pe direcția, pe dharma ta, să închei ciclul karmic cu care te-ai luptat atât de mult în ultima vreme. De asemenea, ajutorul tău vine de la tine însuți sau însăți. Este vorba de încrederea pe care o ai în tine și cumva am să o și așez aici. Pentru că atunci când ai încredere în tine, în visul tău, în drumul tău, în ceea ce te pasionează, automat va fi foarte ușor să-ți ții viziunea, să-ți ții focusul pe ceea ce îți dorești să faci. Este foarte ușor de a identifica ce îți dorești să faci față de ceea ce nu-ți place să faci, din felul în care te face să te simți.
atunci când te angajezi într-o acțiune ce este pe dharma ta, simți o bucurie atât de mare în interior încât efortul nu se instalează, pur și simplu nu simți oboseală și poți să faci acea activitate, recompensa spirituală pe care o obții făcând acea activitate, nici nu mai simți nevoia de a fi recompensat financiar. Nu că asta ar fi ceva rău, e ceva foarte, foarte bine să fii recompensat, dar este ceva secundar, nu este obiectivul principal. Activitățile care sunt pe dharma noastră, suntem capabili și să le procesăm și să ne angajăm în acele acțiuni fără să avem garanția unei recompense materiale. Pur și simplu doar sentimentele pe care le trăim sunt suficiente de a ne motiva. Și este vorba de o schimbare de frecvență la care trebuie să lucrezi și pe care o poți obține foarte ușor în anul ce urmează, atâta timp cât iei această decizie, atâta timp cât faci acest angajament față de tine. Înainte de a trece la sfaturi, am să clarific puțin anumite cărți. Sunt informații de pe spatele deckului. Începem cu diavolul. Diavolul vorbește despre fricile noastre, în primul rând, care se manifestă prin adicțiile pe care le facem. Adicții față de alte persoane, adicții față de cafea, tutun, alcool, droguri, sex. Este o plajă destul de mare. De îndată ce schimbăm această frecvență în care ne aflăm, și toate aceste dependențe cad de la sine, dispar. Și acum vreau să clarific puțin spânzuratul. Exact. Această perioadă de stagnare este doar perioada de gestație înainte de noul început care te așteaptă. De îndată ce te debarasezi de toate tendințele negative de gândire, lucrurile vor deveni mult mai clare. Iar pentru 5 de săbii avem cavalerul de săbii reversed, întors. Asta îmi spune că tendința ta de a grăbi lucrurile, de a vrea totul imediat, este ceea ce îți atrage aceste persoane agresive în propria ta agresivitate, chiar dacă intenția ta nu este de a deranja pe altcineva, este vorba de energia care este prinsă în câmpurile tale energetice. La bază este tot vorba de o agresivitate, pentru că atunci când încercăm să manipulăm, să controlăm mediul înconjurător, practic facem asta din lipsă de credință. Nu avem suficientă încredere că universul va fi alături de noi și că viața ne va susține și de aceea încercăm să forțăm lucrurile să se întâmple atunci când vrem noi. Acest lucru trebuie să se schimbe. Aceasta este cea mai importantă transformare pe care trebuie să o faci în anul ce urmează. Uite, poți întoarce karma înapoi în favoarea ta. Justiția, de asemenea, cartea aceasta vorbește despre karmă, iar acum de data aceasta este în picioare, nu mai este. Dar aceasta este tema generală a anului. Ai foarte mari șanse ca anul ce urmează să ieși din această karmă și să te reașezi pe dharma ta. Iar sfaturile pentru tine sunt recunoaștere. Recunoaște-ți atât faptele rele, cât și pe cele bune și învață să le iubești pe toate ca pe niște lecții. Și de asemenea am pentru tine și câteva afirmații pozitive, am să le citesc rar ca să le poți nota și să le incluzi în practica ta zilnică. Dacă nu ai o practică zilnică, îți recomand să începi să faci. Iar acestea sunt: am încredere în procesul vieții. Există un ritm și o curgere a vieții, iar eu sunt parte din ea.
Viața mă sprijină și mi-aduce tot ce e bine și experiențe pozitive. Am încredere că viața mi-aduce ceea ce e bine pentru mine, la cel mai înalt nivel. Îmi place să cred că aceste informații îți vor fi cu folos. Îți reamintesc că până pe 13 ianuarie poți beneficia de o reducere de 50%, cum mă poți contacta și detalierea serviciilor le găsești în descrierea videoului. Îți mulțumesc pentru atenție. Dacă nu ești încă abonat la canal, îți recomand să o faci. De asemenea, dacă ai apreciat abordarea mea și îmi poți da și un like, apreciez foarte mult aceste acțiuni, mi ajută foarte mult să cresc și să evoluez și eu. Mulțumesc! Pentru că ai ales varianta însoțită de broscuță, atributele pe care le vei folosi, le poți folosi cel mai bine în anul care urmează sunt fertilitate, potențial, transformare, puritate, prosperitate și șansă. Acestea sunt energiile care îți pot fi ție la îndemână. Și acum să intrăm și în partea de tarot și în oracole. Această carte reprezintă situația în care te afli acum. Ai foarte multă energie, ești foarte pe treaba ta, ca să spun. Știi exact unde vrei să ajungi, știi exact ceea ce trebuie să faci. Singura recomandare ce vine împreună cu acest card, cu acest oracol, este să îți rezervi și timp de odihnă, ca nu cumva, din cauza prea multor activități, să uiți și să scapi din vedere motivul și direcția în care mergi. Următoarele cărți, de asemenea, vorbesc despre situația curentă. Să le și arăt puțin. 2 de cupe. O carte foarte pozitivă, vorbește despre egalitatea în relații. O să vedem imediat dacă este vorba de relație personală sau relații în general. 10 de monede, care vorbește despre prosperitate și despre, exact cum am spus și mai devreme, și despre ceea ce lași tu în urma ta în această lume. Nu este vorba doar de prosperitatea curentă, și asta, bineînțeles, este implicată, dar este vorba de legacy-ul, de moștenirea pe care o lași în urma ta. 6 de monede, de asemenea, vorbește despre echilibru și despre capacitatea de a oferi din surplusul tău și celor mai puțin norocoși, să le spunem. Magicianul. Această carte vorbește în primul rând despre capacitatea ta de a-ți transforma din materia primă, din materia brută pe care ți-o pune viața la dispoziție, de a-ți transforma aceste materiale în ceea ce-ți dorești. Și cea de-a 5-a carte de tarot, Regina de Săbii. Acest arhetip este acea parte din noi care stăm doar de partea dreptății și care nu avem nicio problemă în a da deoparte ceea ce nu ne reprezintă, ceea ce nu ne face bine, incluzând și persoanele care nu mai sunt potrivite în direcția în care mergi. Foarte frumoase cărți. Asta, în primul rând, reprezintă modul în care închei tu acest an. Provocarea pentru anul ce urmează este de a-ți echilibra partea de acțiune
cu meditația și cu contemplarea. Este o provocare venind în echilibru cu curajas, cu dinamismul în care ești acum și energia oarecum de grabă. Este mult mai ușor să întreprinzi acțiuni inspirate, iar ca să-ți asculți inspirația, ca să beneficiezi de inteligența care creează lumi, de sursa divină, trebuie să înveți să iei pauză. Asta este și motivul pentru care ți-a ieșit și Regina de Săbii, pentru că a venit timpul să mai dai jos din ce ai acumulat, din proiectele pe care le-ai acumulat și pe care le-ai acceptat să le faci, pentru că, așa cum am spus și la început, trebuie să ai puțin mai multă grijă de echilibrul acesta între acțiune și repaus. Trebuie să lași corpul și mintea ta să se recupereze pentru a nu intra în burnout. Ce anume te susține pe tine în anul ce urmează? Vei beneficia de vindecare. Această carte se numește Medicul Divin. Eu adesea asemănesc această figurină cu însuși Iisus Hristos. Această meditare și contemplare, această activitate de meditare și contemplare te va ajuta pe tine să te conectezi la câmpul akashic și de acolo să poți downloada cea mai bună variantă și cu cel mai mic efort de a-ți atinge obiectivele și de a merge în continuare pe dharma ta. Această carte, vară-iarnă, pentru o parte dintre voi poate să includă și un termen, și anume ceea ce pui, semințele pe care le plantezi în această iarnă, pe timpul verii vei putea culege roadele, sau dacă este un proiect mai amplu pe care îl vei lansa abia în timpul verii, pe timpul iernii vei vedea rezultatele concrete a ceea ce întreprinzi, ceea ce plănuiești să faci anul viitor. Cu cartea asta mai vine un mesaj legat de cuvintele pe care le folosim. Cuvintele pe care noi le folosim au calitatea de a vindeca sau de a răni. De aceea este mult mai bine să folosim întotdeauna cuvinte care vin din iubire, care vin din compasiune, în defavoarea celorlalte care vin din furie, din dorința de a ne impune punctul de vedere. Pentru că toate aceste cuvinte pe care noi le folosim și le emitem în univers, ele se întorc la noi nu întotdeauna direct pe același canal unde le-am plasat, dar cu siguranță că se întorc către noi. Un ajutor și o susținere foarte importantă în anul ce urmează vei primi din partea muzicii. Dacă nu ești direct atrasă de a practica muzica, fie că este vorba de a folosi un instrument, de a-ți folosi vocea sau de a folosi canalele electronice de producerea muzicii și de transmiterea ei, chiar și doar prin muzica pe care o asculți, te poate ajuta, te va ajuta, nu doar că te poate ajuta, te va ajuta în anul care vine. De aceea este foarte bine să fii foarte, foarte atentă la muzica cu care te hrănești. Și de asemenea vei întâlni contactele de care ai nevoie. Chiar dacă acum nu știi exact
cine sunt, pe parcursul anului care urmează vei întâlni aceste contacte care te vor ajuta să îndeplinești cu ușurință ceea ce ai de făcut acum. Înainte de a ne uita la sfaturile pentru tine, pentru anul ce urmează, am să fac și câteva clarificări. În primul rând am să văd dacă 2 de cupe se referă strict la relații personale, la relații intime, sau este vorba de o energie generală de relații benefice, relații echilibrate, în care primești înapoi atât cât oferi. Pentru foarte mulți dintre voi, acest 2 de cupe promite succesul în relații pe parcursul anului. Pentru cei care nu sunteți într-o relație acum, pe parcursul anului veți primi o ofertă de iubire, cineva își va anunța și își va deschide inima și își va recunoaște sentimentele adevărate pe care le are față de tine, iar acest lucru te va bucura maxim. Implică din partea ta, ca să deschizi canalele pentru această persoană, implică din partea ta să lucrezi asupra ta, să identifici acele aspecte de lipsă sau de nu suficientă iubire de sine. Nu este o lipsă totală, dar poate fi îmbunătățit. 8 de monede vorbește despre masterizare, despre dezvoltarea și amplificarea skill-urilor pe care le ai deja sau a caracteristicilor și atitudinilor tale. Dar a ieșit înainte de cavalerul de cupe, ceea ce spune că întâi implică puțină muncă din partea ta. Pentru cei care sunt deja într-o relație, pe parcursul anului această relație va înflori, te va susține în proiectele profesionale sau de studiu pe care le ai acum și care vor apărea și pe parcursul anului viitor. Din punct de vedere relațional, toți cei care ați ales această a doua variantă, anul care vine este un an extraordinar de bun. De asemenea, aș vrea să mai clarific și regina de săbii, ce este de dat deoparte, la ce trebuie renunțat. Mâine dimineață se formează aspectul de lună plină în Gemeni, este o ocazie foarte bună. Trebuie eliminate din jurul tău toate acele persoane care te pun în situația de a-ți apăra punctul de vedere. Nu eliminate la modul să nu mai ții legătura cu ele, în primul rând să devii mai independent, mai independentă, să ai mai multă încredere în tine, în așa fel încât părerile lor să nu-ți mai afecteze stările de spirit și să te tragă înapoi și să te decepționeze și să te facă să te îndoiești de ceea ce ai de făcut. Pentru că toată această energie, tot acest schimb de du-te vino, îți consumă ție timp și pierzi energie din partea ta. Pentru alte persoane, dar nu pentru toată lumea, doar pentru anumite persoane din cei care au ales cea de-a doua variantă, trebuie renunțat un pic la mândrie. Regele de bâte este un arhetip destul de independent și într-o oarecare măsură poate deveni și un pic orgolios. Și am să mai clarific și
planul akashic. Ideea că la ce anume să... Foarte frumos. Patrul de săbii vorbește despre, în primul rând, despre meditație, despre timpul meditației și contemplare, fiind o provocare pentru tine și ți-a ieșit de 2 ori același mesaj. Îmi doresc din tot sufletul să-l primești și să-l accepti și să acționezi în privința lui. Ai putere foarte mare de a te conecta cu lumea spiritului și de a primi de acolo informații foarte importante, atât pentru tine, dar cât și pentru, imediat vorbește de cartea următoare, cât și pentru comunitatea umană pe ansamblu. Ceea ce mă surprinde este că, practic, Marea Împărăteasă și cu Marele Preot, chiar dacă aici este notat ca The Hierophant, că este în limba engleză, dar, practic, aceste 2 arhetipuri formează o pereche. Practic, informațiile pe care le vei downloada prin perioadele de meditație și contemplare din câmpul akashic îți vor aduce ție echilibru interior perfect, echilibru între energia feminină și energia masculină. Fiind în acest echilibru, îți va fi foarte ușor să manifesti tot ceea ce îți dorești. Cu siguranță că ai abilități foarte, foarte bune de vindecător sau de vindecătoare. Iar prin aceste conectări la câmpul akashic, de asemenea, ai capacitatea în anul care vine să downloadezi informații foarte, foarte importante pentru vindecarea umanității. Cam astea îmi erau un pic, adică simțeam că mai sunt informații acolo pe care nu le spusesem. De asemenea, practic am avut 2 de cupe, 10 de cupe și o pereche. Unii dintre voi își vor găsi, dacă nu și-ați găsit-o încă, își vor găsi sufletul pereche, sau cum se practică mai nou destul de frecvent, Twin Flame-ul. Iar cei care sunt deja într-o relație vor trece relația la un alt nivel. De asemenea, Hierofantul sau Marele Preot vorbește despre căsătorie sau despre oficializarea unei relații. Nu trebuie neapărat căsătoria ca să se întâmple în anul care vine, dar intențiile vor fi plasate și vor fi comunicate. Pe spatele decului din care ne-am oprit avem Împărăteasa, care vorbește despre divinul feminin în primul rând, dar divinul feminin există atât în femei cât și în bărbați în egală măsură. Dar este o carte care vorbește în primul rând, despre creativitate și despre a-ți crea viața pe care ți-o dorești. Primul sfat: libertate dumnezeiască. Te eliberezi de restricțiile pe care ți le-ai impus singur sau singură sau de limitele pe care ți le-ai imaginat despre tine, deschizându-te față de energia sublimă, subtilă a iubirii. Și am extras și afirmații pozitive pe care ți le poți nota și le poți adăuga la practica ta zilnică dacă ai una, dacă nu, îți recomand să începi să-ți faci. Sunt în totalitate adecvată pentru toate situațiile. Sunt una cu puterea și înțelepciunea Universului. Revendic această putere și mi este ușor să mă apăr. Acestea sunt informațiile pentru tine. Îmi place să cred că îți sunt cu folos. Îți reamintesc încă o dată, pentru o etalare mai detaliată mă poți contacta pentru o analiză privată. Până pe 13 ianuarie ofer o reducere de 50% pentru serviciile de divinație. Dacă încă nu ești
abonat la canal, îți recomand să lovești butonul de subscribe și pe cel de notificări ca să fii la curent cu toate materialele pe care le urc pe canalul de YouTube. De asemenea, un like, dacă poți și distribui, pe mine mă ajută foarte mult să cresc și să evoluez. Îți mulțumesc pentru atenție și pentru timpul acordat și îmi doresc să ne revedem la următorul material. Pentru că ai ales cea de-a treia variantă ce este însoțită de pasărea colibri, atributele care vin la pachet cu acest arhetip sunt și care sunt ție disponibile și de care te poți folosi în anul care vine sunt bucurie, vindecare, șansă, comunicare foarte fluentă cu lumea spiritului și de asemenea îți întărește calitățile speciale pe care sunt sigură că tu le știi. Este foarte posibil ca o parte din ele să iasă și pe parcursul analizei cu cărțile de tarot și oracol. În primul rând o să ne uităm un pic la situația curentă. Energia pe ansamblu în care te afli acum, Ahimsa, vorbește despre non-violență. Am să deschid și cărțile de tarot și după aia o să-mi spun punctul de vedere și informațiile pe care le-am primit cu această carte. Regele de monede, 5 de monede, cavalerul de cupe, 7 de cupe și 7 de săbii. Non-violența trebuie să înceapă cu noi înșine. Este foarte posibil ca obiectivul tău este de a fi în arhetipul regelui de monede, de a fi o persoană stabilă financiar și de asemenea și la nivel spiritual, dar ai foarte multe gânduri negative și foarte multe temeri legate de situația financiară. De asemenea, o parte dintre voi, momentan, deși au o situație financiară bună, nu pot evada acestor gânduri și acestor temeri că ar putea să pierdă ai putea să pierzi ceea ce ai deja. Iar această dorință de a-ți deschide sufletul și de a-ți oferi sentimentele de iubire pentru persoana ta și pe care intenționezi să le faci momentan sunt blocate de aceste două energii, 7 de cupe și 7 de săbii. 7 de cupe vorbește despre acele gânduri obsesive pe care le avem, care automat au și o energie, au și o calitate agresivă față de noi înșine și de ceilalți, iar din cauza acestor gânduri pe care le întreții sau nu găsești încă scăparea de ele, nu știi cum n-ai descoperit încă metoda prin care să le faci să le oprești, atragi în jurul tău o mulțime de persoane care îți oglindesc această agresivitate pe care tu o ai față de tine, ele au acțiuni agresive față de tine, tocmai pentru a-ți exemplifica. Nu spun că ca să scuzi aceste persoane care te mint, care încearcă să se folosească de tine, că ci doar mă refer la faptul că tu, reușind să schimbi aceste vibrații și aceste energii din interiorul tău, va conduce la ieșirea din spațiul tău personal a acestor persoane care
au o mulțime de planuri ascunse la adresa ta, îți țin informații doar pentru ele, pentru a te duce pe tine pe drumuri greșite. Să vedem și care este provocarea ta. Provocarea ta este de a începe acest nou ciclu romantic pe care ți-l dorești și pe care momentan încă nu-ți găsești energia și motivația de a-i da drumul. Poate te gândești că situația financiară încă nu este una potrivită și ca să susțină o relație nouă, dar astea sunt doar gânduri negative și violente la adresa ta. Nu înseamnă că tot ceea ce se trece prin minte este și adevărat. Din momentul în care ne naștem până la 7 ani, mintea noastră cognitivă nu există. Toate informațiile pe care noi le asimilăm se duc direct în subconștientul nostru, iar cei mai mulți dintre noi primim un soft de operare cu care funcționăm tot restul vieții până când devenim conștienți de ce se află în subconștientul nostru, fără să conștientizăm că nu ne reprezintă acele acții, acele programe pe care le avem și ele vin în contradicție de aici și toată această energie de gânduri obsesive, pentru că acum o să mai clarificăm puțin mai în față toate aceste cărți cu conotație negativă. Suportul tău. Salcia vorbește în primul rând, despre suportul naturii, energia benefică pe care o poți aduna din lumea naturală, dar în primul rând, cel mai important mesaj care vine cu simbolul salcii este că cu cât îți înfigi mai profund rădăcinile în pământ, iar acest lucru poți face prin meditații de împământare, cu atât mai puțin vei fi afectată de adversitățile vieții și a oamenilor ce te înconjoară. Cu cât ești că nu întâmplător a picat lângă regele de monede, cu cât ești mai împământat în acest arhetip al siguranței, al securității, al încrederii în sine, al recunoștinței, cu atât voi putea fi mai puțin afectat de ce se întâmplă în jur. Cea de-a doua carte este să înțelegi că cheile castelului îți aparțin. Este vorba de viața ta. Practic, tu ești creatorul propriei tale vieți. Tu decizi cât de mult sau cât de puțin ai nevoie pentru a te simți în siguranță. Dar anul care vine poate fi un an extraordinar de prosper pentru tine. Bun. Este interesant că această carte, prins în ruine, a ieșit ca și suport. Este interesant prin prisma faptului și informațiile pe care eu le înțeleg, este că din toate aceste experiențe pe care acum le percepi ca fiind negative și ca fiind dureroase, tu ai posibilitatea să-ți extragi informații pe baza cărora să creezi programe materiale pentru a te ajuta pe tine, dar ai ajuta și pe ceilalți oameni. Iar de aici să intervină prosperitatea și să crească prosperitatea pe care ți-o dorești și la care visezi și pe care de altfel o poți obține. Dacă ne uităm cu atenție la acest card, o să observăm că aceste două persoane, de asemenea, iar încă o dată, două persoane, vorba de un cuplu, stau în spatele porților închise, dar în orice moment ar putea să iasă pe partea cealaltă, pentru că această închisoare în care se află este
Este doar o închisoare pe care ei și-o imaginează că există. Ea nu este realitate, ar putea oricând să iasă să evadeze din acest spațiu negativ în care se află. De asemenea, vei primi, de îndată ce vei cere, vei primi asistență, vei primi ajutor. Nicio altă entitate sau niciun alt spirit, înger sau arhanghel nu poate interveni pentru noi dacă noi nu cerem ajutorul. Avem la dispoziție în permanență ajutor nelimitat și iubire necondiționată la îndemâna noastră. Depinde doar de noi să ne concentrăm pe acest lucru. În loc să ne criticăm și să ne facem mai mici decât suntem pentru experiențele pe care le-am avut în trecut, care acele experiențe au avut rolul de ne învăța niște lucruri. Trecutul își are rolul lui, dar nu trebuie să trăim în el. Trebuie să luăm de acolo ce am învățat scuze, și să mergem mai departe. Iar un alt suport este pe care îl vei avea la îndemână în anul ce urmează, este propria ta putere de manifestare. Dar este o putere pe care o poți accesa atunci când crezi în ea. Înainte de a trece la sfaturi, așa cum am spus, vreau să clarific aproape toate cărțile. Dar o să le luăm pe rând. E ceva în legătură la tine și pe throat chakra, pe comunicare. Da, de fapt, blocajul pe care ți-l faci singură, îți afectează toate aspectele, pentru că totul este conectat, totul se leagă. Dacă ne reprimăm o parte din noi, nu avem cum să fim întregi, nu avem cum să funcționăm întregi, nu avem cum să ne arătăm lumii așa cum suntem. Toată situația în care te afli este un dar divin, dar nu poți vedea încă acest dar divin pentru că te concentrezi prea mult la ce s-a întâmplat în trecut și la situația prezentă, ce se întâmplă în jurul tău acum. Trebuie doar să fie o schimbare de atenție din partea ta, să-ți schimbi focusul. Soluția de a întrerupe acest șuvoi de gânduri negative privind teama de a pierde situația pe care o ai sau de a nu avea suficient, de a nu fi suficient, de a fi abandonat, este să devii mult mai... să iei viața un pic mai în glumă, să nu mai iei viața atât de în serios, pentru că acest simbol al infinitului care apare aici vorbește despre... Viața întotdeauna avea puncte de maxim și puncte de minim. În asta constă experiența și datorită acestor puncte de minim putem să ne bucurăm mai mult și să înțelegem cum ai ști ce înseamnă să fii cu adevărat fericit dacă nu ai avut și experiența de a simți nefericirea. Este vorba de o schimbare de energie, de o schimbare de atenție. Este... De îndată ce vei face această schimbare, automat alocându-ți gândurile și energia către ceea ce este pozitiv, nu te vor mai afecta, nu vor mai avea atât de multă putere asupra ta. La o petrecere,
la o petrecere va fi un moment prielnic în care să faci acest pas. Și un alt mesaj pe care îl primesc, să ceri ajutorul prietenilor sau să lași prietenii să te ajute. Soluția ca să pui pauza acestor tendințe și acestor gânduri obsesive este de a accepta adevărul că întotdeauna vei găsi suport și vei găsi soluții și oameni care să te ajute în ceea ce ai de făcut. Așa cum am spus și mai devreme, este vorba de o schimbare de focus. În loc să te uiți la ceea ce nu ai sau la ceea ce lipsește sau la ce ar mai trebui de făcut sau cât de departe este obiectivul pe care ți-l dorești să-l îndeplinești, ia fiecare zi așa cum vine și concentrează-te pe ce este în fața ta. Pe lucrurile bune care se află în fața ta. Despre 7 de săbii, spiritul nu mai vrea să mai adauge nimic. Așa cum am spus și mai devreme, de îndată ce tu îți schimbi vibrația și îți crești vibrația și schimbi energia, aceste persoane vor dispărea de la sine pentru că nu vor mai putea să te distragă de la ceea ce ai tu de făcut, nu se vor mai putea folosi de tine pentru că focusul tău va fi pe ce ai tu de făcut, pe drumul tău, pe dharma ta. Acum am clarificat luna nouă în Libra, în balanță, scuze, și cu noul ciclu romantic care urmează să înceapă. Pe spatele decului 4 de bâte vorbește despre celebrarea iubirii. Aici este vorba de festivitatea unei nunți, dar nu pentru toată lumea este valabil. Între acest nou început și între împlinirea tuturor dorințelor tale nu stă decât frica. Propriile tale frici, atât. Este singurul lucru care stau între aceste două lucruri, între a avea tot ceea ce îți dorești din punct de vedere emoțional, de a fi lângă persoana care să te împlinească în totalitate, atât. Pentru o parte dintre voi, pentru că apare aici luna nouă în balanță, care este un termen destul de exact, dar nu este pentru toată lumea, doar pentru o parte dintre voi. Luna nouă în balanță, de regulă, se întâmplă pe la sfârșitul lui septembrie, începutul lui octombrie. Nu sunt acum la curent cu exact când este data pentru anul 2022, dar aceea este perioada. Și am să mai clarific și prinși în ruine înainte de a trece la sfaturi. Turnul, care are aceeași energie și cu 8 de cupe ce a ieșit ca și clarificare. 8 de cupe vorbește despre acele sentimente din trecut pe care trebuie să le abandonăm ca să putem să urcăm până în vârful muntelui nostru. Și este foarte posibil succesul în a elibera aceste sentimente. Pentru că a ieșit însoțită de soare. Iar sfaturile pentru tine sunt cauză benefică, efect benefic.
Ești conștient, conștientă că iubirea pe care o emiți prin gândurile tale este un agent de transformare și fundamentul realizărilor tale. Fără violență, în gânduri. Iar afirmațiile pozitive care sunt pentru tine, pentru anul care vine: am locuința perfectă, mă văd locuind într-un loc minunat, mă văd locuind într-un loc minunat, îmi îndeplinește toate dorințele. Este o locație frumoasă la un preț pe care mi-l permit. Aceste afirmații le poți include în practica ta zilnică, dacă ai deja o practică zilnică. Dacă nu, îți recomand să îți faci, pentru că această practică zilnică de afirmații pozitive, de meditație, exerciții de respirație, ceea ce ești atras sau atrasă să faci, sunt cele care te pot ajuta și te ajută, nu doar te pot ajuta, te ajută cu siguranță în a rupe această tendință de autocritică și de a fi foarte, foarte dură cu tine și a te critica pentru cele mai mici nemulțumiri pe care le ai. Acestea sunt informațiile pentru tine. Îmi place să cred că sunt cu folos pentru o etalare mult mai detaliată și o prognoză a anului care vine. Ofer o reducere de 50% până pe data de 13 ianuarie pentru serviciile de divinație. Cum poți contacta, găsești în descrierea materialului. De asemenea, dacă nu ești încă abonat la canal, te rog să activezi butonul de subscribe și pe cel de notificări, clopoțelul. Aceste acțiuni pe mine mă ajută foarte mult să cresc și să evoluez. Mulțumesc și te aștept la următorul material. Pentru că cea de-a patra variantă este însoțită de libelulă, sau poate tu ai ales fix datorită libelulei. Caracteristicile, atributele care te vor însoți și îți vor fi foarte benefice pentru anul care urmează sunt trezirea spirituală, renaștere, agilitate, putere, viteză, victorie, curaj, transformare și adaptare. Doar din aceste aspecte pot să trag concluzia că anul ce urmează va fi un an foarte dinamic pentru tine. Și acum să vedem și din punct de vedere al cărților de oracol și tarot care sunt informațiile. Prima carte care reflectă starea per ansamblu, Shiva. Este o carte foarte pozitivă și o carte foarte frumoasă cu care să începem etalarea. Practic, Shiva este primul yogi care a existat. Ceea ce spune că în acest moment al existenței tale ai depășit foarte multe bariere impuse de societate, de programele defectuoase pe care le-ai primit în copilărie sau din mediul înconjurător, chiar și mai târziu, în adolescență sau pe parcursul vieții de până acum. Încă un mesaj important care vine cu această carte este că, pe lângă faptul că ai reușit să dizolvi blocajele și să te pui pe dharma ta și să mergi pe acest drum, ai capacitatea și chiar recomandarea din partea spiritului să prezinți aceste lucruri și altor persoane, să te pui în postura de învățător, de profesor. Următoarele cărți avem Cavalerul de monede, Împărăteasa, Justiția, Roata norocului, wow,
Judgment Day sau Renașterea. Am zis wow pentru că din cele 5 cărți de tarot pe care le-am extras, 4 sunt arcane majore. Împărăteasa reprezintă în primul rând divinul feminin. Este reprezentată și de Venus, dar nu înseamnă că toți cei care au ales cea de-a patra variantă sunt doar femei. Vorbește despre divinul feminin din interiorul fiecăruia, indiferent de exprimarea fizică, și de puterea foarte, foarte mare de creație. Practic, anul care vine este un an în care poți naște, poți crea proiecte pe care le ai în minte. Este un an foarte favorabil pentru evoluție și pentru dezvoltare. Parcursul va fi destul de lent. Cavalerul de monede lent, dar concret, pași mici și siguri. Practic este evoluția anului, dar vei primi toată dreptatea, vei primi înapoi karma karma bună pe care ai creat-o în trecut. Anul acesta se va întoarce la tine. De asemenea, roata norocului vorbește despre același lucru, adică practic ai încheiat un ciclu karmic, iar acum începi o nouă etapă, o nouă renaștere, o nouă conștiință pe care ai dobândit-o pe care o ai deja în acest moment. De altfel, cum am spus și mai devreme, libelula reprezintă un simbol al transformării alături de fluture, dintre cele mai importante. Eu prefer libelula față de fluture pentru că transformarea este un pic mai puțin dureroasă. În prima parte a vieții, libelula trăiește pe fundul apei, sub formă de larvă, iar când vine momentul să se transforme, se ridică pe tulpina unei plante, iar când iese la suprafață, căldura și energia din razele soarelui încălzesc corpul atât de puternic încât apa pe care o avea depozitată este cea care desface aripile și le întinde, și din acel moment este o altă entitate. Din larvă s-a transformat, pe când la fluture este transformarea un pic mai radicală. Provocarea ta este take time to breathe out, să-ți oferi timpul de a te odihni. Asta este provocarea ta și în acest moment și pe tot parcursul anului care urmează. Este foarte important să existe un echilibru, pentru că dacă ne golim cupa noastră, dacă ne golim pe noi prea mult de energie, riscul de a intra în burnout este foarte mare, iar apoi recuperarea va dura mult mai mult și practic în loc de a avansa în direcția pe care ne-am propus-o și pe care ne dorim, va trebui să batem pasul pe loc, pentru că corpul va cere obligatoriu refacere. Acum o să ne uităm puțin la ce te ajută, ce te susține pe tine în anul ce urmează. Comoara vorbește despre capacitatea de a abandona, să regreți lucrurile pe care le-ai pierdut și să te concentrezi pe ceea ce există în interiorul tău. Aici în spate există un cufăr plin cu valori. Acelea reprezintă valorile tale interioare, puterea ta de a te recrea de fiecare dată și cu fiecare pierdere pe care ai avut-o. Practic, a ieșit din viața ta ceva de care nu aveai nevoie. Iar cu cât te agăți mai mult de aceste supărări, de aceste suferințe, cu atât mai mult te faci ca acest drum să fie mai lung. Nu te îndepărtezi, că ești deja pe karma ta, ești acolo unde trebuie, dar realizezi într-un timp mult mai mult decât dacă te-ai... Încă o dată începe o nouă călătorie. Pentru unii dintre voi, cartea asta anunță chiar
o călătorie la distanță, pentru unii chiar o călătorie pe apă, dar doar pentru o parte. Pentru ceilalți este vorba de acel nou capitol din călătoria vieții în care te afli. Uriel și Sfinxul. Pe de-o parte, Arhanghelul Uriel îți poate fi un sfetnic și un ajutor foarte bun. Este cel care are acumulată cunoștința lui Dumnezeu, iar cerându-lui ajutorul vei avea acces mai ușor la informații foarte importante. Dar un alt mesaj ce vine cu această carte este faptul că Sfinxul, care există de atât de multe mii de ani, a fost de-a lungul timpului îngropată de mai multe ori de nisipurile deșertului, dar de fiecare dată s-a redescoperit și a ieșit la lumină. Cam asta este mesajul pentru tine, să înțelegi că se poate. Că asta se întâmplă acum, practic. Debarasezi lucrurile de care nu mai ai nevoie în noul ciclu pe care îl începi. De asemenea, ajutorul tău, un ajutor foarte puternic vine din a te concentra pe propria ta vindecare. Vindecarea cu flacăra violetă. Nu-mi dau seama cât de bine se vede, dar aici este silueta unui liliac, care de asemenea este un simbol de transformare. Bum! Este foarte important, take flight, ia-ți zborul. Este foarte important să ai foarte clar în viziune ce anume vrei să faci, unde vrei să te îndrepți. Uite cât de minunată este floarea către care poți spura. Este vorba de o decizie pe care trebuie să o iei. Șansele tale sau oportunitățile pe care le ai sunt nelimitate. Singurele limitări pe care le-ai putea întâmpina sau singurele dificultăți ar putea veni doar din faptul că nu-ți vei canaliza suficient, nu-ți vei echilibra destul de bine energia între acțiune și repaus. Toate cărțile mi se par suficient de clare. Am să vreau să clarific. Da. Împărăteasa în poziția asta, cu spatele către noi. Cel mai important mesaj este de a abandona lucrurile care nu-ți mai sunt favorabile și am să clarific. Uite, începem turnul. Am să clarific, am să cer ceva ghidare mai exactă. La ce anume trebuie să renunți. Singura carte care a ieșit cu capul în jos, 5 de săbii, în special mesajul care însoțește această carte este cel al aroganței, cel al mentalității de a câștiga indiferent cine pierde.
dar nu cred că este atât de pronunțat la tine. Pot fi mici reminiscențe din trecut la care trebuie să te uiți și să le vindeci, pentru că celelalte două cărți au ieșit 9 de monede și 4 de... Cumva o parte dintre voi aveți un concept foarte puternic de independență, iar această independență este cumva opusă. Ați împărțit viața cu altcineva, cu o altă persoană, a împărți darurile pe care le ai și cu ceilalți. Cumva trebuie să meditezi un pic și asupra ideii de a... Viața nu este făcută, nu a fost gândită și nu este la fel de plăcută să o trăiești de unul singur. Bineînțeles că este posibil, dar atunci când ai cu cine să te bucuri de realizările pe care le ai și de lucrurile minunate pe care viața ți le oferă, plăcerea de a trăi se multiplică și nu doar de 2 ori, de cele mai multe ori exponențial. Însă vreau să mai clarific și justiția. Da, poate au căzut cu capul în jos. Dacă au fost persoane care în trecut te-au privat de... nu au fost tocmai drepte cu tine, va veni anul care vine, acest lucru se va întoarce în favoarea ta. Și este vorba de experiențe din copilărie care ți-au frânt inima, este vorba de relații din trecut care nu au fost echilibrate, de persoane care au fost washi-washi, adică au fost pe care nu te-ai putut baza. Toate aceste persoane din experiența ta trecută, tu, neîntorcându-le aceeași monedă, prin faptul că, deși ți-au adus toată această energie negativă în experiența ta trecută, dar faptul că tu ai avut maturitatea necesară și tăria de caracter de a nu le răspunde cu aceeași monedă, anul în care începe te vor pune pe tine în postura de... Avem aici regina de bâte, care este o persoană foarte conectată cu lumea naturală, cu natura. Este de asemenea o persoană care știe ce vrea și obține ceea ce îți dorește. Și aș mai vrea... Da, practic, nu știu dacă mai este nevoie să clarific, este vorba de aceeași energie, dar am să văd dacă mai este ceva de adăugat. Este foarte posibil ca ce am spus deja să fie complet. Nu, asta este o eroare de... Am insistat eu mai mult decât era cazul. Bun. Acum o să ne uităm puțin și la sfaturile pentru tine, cum ai putea să faci ca experiența anului viitor să fie doar plăcută. Primul mesaj, încredere benefică. Ai o conexiune solidă cu vocea iubitoare a sufletului tău și ai încredere în intuiția ta. Intuiția ta te va călăuzi și de acum înainte, ca și până în acest moment, pentru că nu ai cum să ajungi în acest punct al vieții tale fără să fii într-o conexiune foarte puternică cu intuiția ta interioară. Ai încredere în continuare în ea și bazează-te 100% pe ceea ce simți. De asemenea, intuiția ta te va călăuzi cum să vindeci absolut ultimele rămășițe pe care le mai ai de vindecat.
Iar afirmațiile pentru tine sunt în pace. Pacea și armonia divină mă înconjoară și se lășluiesc în mine. Simt toleranță, iubire și compasiune pentru toți oamenii și pentru mine. Aceste afirmații pozitive le poți adăuga la practica ta zilnică. Îmi place să cred că informațiile îți sunt cu folos. De asemenea, îți reamintesc că până pe 13 ianuarie poți beneficia de reducerea de 50% pentru serviciile de divinație. Am să poți găsi în descrierea videoului cum mă poți contacta și cum îți poți face programare. De asemenea, dacă nu ești încă abonat al canalului, te rog să te abonezi și de asemenea un like la video îmi sunt foarte de folos. Pe mine mă ajută să cresc și să evoluez. Îți mulțumesc pentru atenția cu care m-ai urmărit și te aștept la următorul material.